Da, ziceam că aici, vedeți, sunt alte plante. Scuzați-mă, dar v-am spus că o să se despartă clipul în două părți pentru că este foarte lung. Iar aici este aparatul, cum se cheamă, contoarul de gaz pe care a trebuit să-l aducem afară pentru că era în casă când am achiziționat casa. Asta este partea cealaltă de grădină. Dacă auziți gălăgie, aici este unde vedeți toată chestia, porțiunea aia, e autostrada după. Deci suntem la autostradă. Apartamentul nostru, deci proprietatea noastră se termină aici la ușa aceasta. Iar în dotare, deci în, cum să vă spun, e a blocului, dar fiindcă suntem noi aici, suntem un fel de gardian, să-i spunem așa. Aici în șirufe, când e vreme bună, timp de vară, așa. Asta e partea blocului, dar ne ocupăm tot noi și grădina este aia pe care o am eu împreună cu încă doi vecini, adică ne ocupăm noi trei pentru că eu sunt singură și mă ajută și ei. Avem lămâi, un mini mandarin din ăla japonez, nu știu ce rasă e, dacă aș reuși să vă apropii camera, dar nu reușesc. Ia, uitați, vedeți? E de banat acum că trebuie făcut curat pentru că de la ploi acolo avem lămâi și ăsta e mandarinul la japonez. Pe urmă, pe aici, așa. Așa, trebuie făcut ordine și curățenie pentru că a plouat foarte mult și n-am avut timp să mergem pentru că nu se putea. Și acolo sunt ficus și plantele noastre de apartament mari pe care nu am vrut să le mai pun în terasă, le-am pus aici în curtea asta aici. Aici noi putem să ieșim, am la cât cheie tot așa. Am eu cheile și doi vecini. Și da, aici dau decât cu mătura că n-am ce să fac. Iar scara aia pe care o vedeți se urcă și dă la tot un fel de curte mică unde sunt geamurile de la celelalte băi. Și da, asta este toată, să-i spunem așa, toată terasa mea care v-am spus că măsoară 18 metri și jumătate. Deci, da, suntem la parter. Primul se numește parter înălțat, deci nu ești chiar la bază, că vedeți de aici și până la geamul de la dormitor am 5 metri 6 de înălțime. Alea sunt faruri pentru că avem toată curtea luminată noaptea și partea de aici. Și după aia avem sisteme de alarmă. Am și eu sisteme de alarmă, faruri, deci dacă vreți să intrați în casă hoții, nu reușiți, așa, glumesc. Nu, nu glumesc când zic că am sistem de alarmă, am, pentru că na, și pe la porți sunt sisteme de alarmă. Și da, asta este toată partea mea de terasă care mă nebunește. Aici este intrarea la bucătărie și da, cred că v-am obosit. Asta este casa mea și sper să fiți mulțumiți și că v-am satisfăcut curiozitatea. Îmi cer scuze dacă ați văzut un pic de deranj aici la bucătărie, dar v-am spus, am lucruri de călcat. E o lună de zile de când am o problemă la un braț. Nu prea pot la brațul drept să fac eforturi și acum că mă simt puțin tel mai bine, o să calc și rufele. Și da, asta este casa mea, e a noastră, nu plătim chirie, stăm bine, mulțumim și mulțumim lui Dumnezeu că reușim să stăm bine, liniștiți și că ca toată lumea, fiecare muncește. Eu v-am spus, nu credeți că am palatul de palat și luxul de pe lux, pentru că părerea mea personală, dar și a soțului, este ca să investim banii în alte lucruri,
în sensul că mai mult în călătorii, în a vizita locuri, în a vedea multe lucruri importante, artă, fiecare să-și dezvolte hobby-urile și pasiunile pe care le are. Pentru că lucrurile, degeaba ți împopoțenezi casa și ai luxul de pe lume dacă n-ai sănătate, dacă nu ai văzut ceva, timpul trece, anii trec și când vei rămâne, când vei îmbătrâni și ești aproape să te duci pe lumea aialaltă, ai să te uiți la totul împrejurul tău și ai să-ți spui de ce am muncit atâția ani, m-am sacrificat și cui las? Noi nu avem la cine să lăsăm, dar vreau să spun deocamdată, n-am încă copii, dar vreau să spun, nu merită să investești foarte mulți bani în lucruri de lux în casă, să-ți faci cine știe ce. Noi avem strictul necesar, lucruri, încă deja am prea multe pentru mine, sunt prea multe, că toată ziua trebuie să stai să cureți, să calci, să faci chestii, să ștergi praf și de astea. Eu deja am prea multe lucruri și nu, lucrurile esențiale, iar restul de bani să-i investești în călătorii, în lucruri care să-ți facă plăcere și să nu rămâi limitat, practic, numai în locul unde locuiești. Noi suntem genul acela de persoane. Dacă vrem să-mi facem un cadou, i-am spus soțului de la început, nu-mi cumpăra obiecte de valoare. Am și eu bijuterii acolo, câteva, dar nu le arăt acum la toată lumea să zici, vai, Doamne, sunt prea bogată. Ca tot omul, o pereche de cei două, trei lănțișoare, fiecare are, că toată lumea are, dar nu astea sunt lucrurile importante, părerea mea. Părerea mea este că e mai bine să îți investești banii în lucruri folositoare, prefer să fac călătorii, să văd ceva, decât să cumpăr obiecte care stau acolo, trece vremea sau să investesc în obiecte de valoare tip aur, diamante și poate mi intră hoții în casă, mi le fură și mai nu știu ce. Ne-am zis și soțului, nu-mi cumpăra bijuterii, inele de 3, 400, 500, 1000 de euro, să zicem așa. Prefer cu acei bani să mergem 2-3 zile cât considerăm noi într-un voiaj, într-o călătorie, să ne distrăm împreună, pentru că e egoist ca tu să îi ceri soțului sau prietenului sau cine știe cui să-ți cumpere, mi se pare din punctul meu de vedere egoist, să cumperi un lanț sau o pereche de cercei sau o brățară care costă 700, 800, 1000 de euro și să te bucuri doar tu de ea, de acel obiect sau poate îl folosești puțin și după aia îl pui într-un seif sau îl pui, îl lași prin casă și persoana care ți-l face cadou nu se bucură de absolut nimic. Așa că cu acei bani prefer să mă duc mai bine într-o vacanță, să mă distrez împreună cu soțul și să beneficiem amândoi de acei bani cheltuiți. Pentru că da, cred că e mult mai inteligent să faci așa. Asta este concepția noastră personală, adică și a mea, dar și a soțului. Preferăm să investim banii în chestii de genul. Ok, cu aceste lucruri vă salut, vă las, mă duc să mănânc și eu ceva, să mă odihnesc și după aia mă bag la călcat, că vedeți, e deja le, nu mai am nici haine mâini pe mine, glumesc, am haine, dar trebuie să termin grămada asta de haine de aici, că îmi stau în gât și e și de un aspect oribil în bucătărie. Și da, sper să fiți mulțumiți, mulțumite și ne vedem în curând aici pe canal. Un pupic la toată lumea și în curând, dacă mai aveți altceva, scrieți-mi în comentarii și vă satisfac dorințele.